Păi vi se luați locurile. Mulțumim fraților de la închinare, echipei de închinare, mai bine zis că sunt frați surori, pentru timpul în care ne-a condus în închinare. Domnul să vă binecuvânteze. Pentru cei ce au fost și ieri și alaltă ieri, pentru că asta este cea de-a treia zi, pentru cei ce n-au fost, ca să știe și ei, ne-am întâlnit și aseară și alaltă seară și parcă era mai bună sala de sus, așa e? Că nu eram așa împrăștiați prin ea. Nu știu de ce alegem totdeauna să ne ducem cât se poate de în spate, nu știu, se aude mai bine acolo. Și asta poate fi ceva. Și mie îmi plăcea la școală să stau în băncile din spate. Dar acolo erau numărate băncile, aici sunt locuri în față, vă invităm. Vă invităm să veniți mai în față, pentru a fi mai grupați, mai... Aici, uitați, e totul liber. Îndrăzniți. Cred că va fi și mai ușor pentru fratele Mihai, care din nou în această seară îi spunem bun venit și Domnul să-l binecuvânteze. Va avea un mesaj pentru noi toți și Dumnezeu să vă binecuvânteze și pe voi și pe cei ce ne ascultă, chiar dacă nu sunt prezenți online, Dumnezeu să vă binecuvânteze și pe voi și împreună să avem, așa cum ne-am hotărât pentru săptămâna aceasta, să ne concentrăm mintea noastră în a înțelege ce înseamnă evangelizare în 2022, adică în secolul 21. Se pare că e diferită de față de ceea ce am gândit noi când eram copii și până la o anumită vârstă și chiar până mai anii trecuți. Și în această seară va fi un cuvânt care ne va chema să ne gândim la aceste lucruri și să practicăm o viață de creștin autentică. Dumnezeu să binecuvânteze pe fratele Mihai în continuare, să aibă mesajul pentru noi în această seară și apoi și pe dumneavoastră, pe toți, ca să avem inimi deschise la cuvântul Domnului. Frate Mihai, poftiți! Vă salut, frați și surori, în seara aceasta, nu știu, merge asta, se aude? Ok. Vă salut în numele Domnului Iisus Hristos și îmi exprim bucuria de a fi din nou cu dumneavoastră. Spun din nou pentru că ultima mea călătorie înainte de pandemie a fost aici la dumneavoastră, la Agape. Și prima mea călătorie după ce... ies, dacă se poate numi așa, din perioada asta a pandemiei, este tot la dumneavoastră, interesant. Între timp am mai fost odată aici online cu dumneavoastră, cred că anul trecut tot cam pe vremea asta. Și vreau să vă mulțumesc că mi-oferiți posibilitatea să fiu aici și în același timp că mi-oferiți prilejul să ne reamintim de un mandat special pe care Dumnezeu ne l-a dat ca în lumea aceasta să putem fi mesagerii mesajului Evangheliei. Biserica dumneavoastră și-a pus acest timp deoparte pentru a investi în motivarea, mobilizarea și echiparea bisericii pentru a putea sluji generația acesteia cu Evanghelia. Fiecare generație are caracteristicile ei, metodele se pot schimba, mesajul rămâne de fiecare dată același, dar astăzi aș vrea să vă amintesc și să-mi amintesc și mie că, indiferent cine suntem noi, suntem chemați să proclamăm Evanghelia. Faimosul teolog elvețian Emil Brunner a spus că biserica există prin misiune exact așa cum focul există prin ardere. Cu alte cuvinte, dacă la un moment dat bisericii îi lipsește latura aceasta misionară de a duce mesajul dincolo de ziduri, de a avea în vedere pe cei nemântuiți, de a fi prioritate, s-ar putea să nu mai fie biserică. Ce ziceți de grămada asta de lemne? Pot să mai aduc acolo câteva tone, dar dacă nu este o flacără care să le aprindă, acolo nu va arde nimic. Așa că îmi permit să fac aici, în contextul acesta, o afirmație. Nu contează câți credincioși ne adunăm la un loc.
Nu contează cât de mari sunt mulțimile care vin împreună. Dacă mulțimea aceea nu este implicată în misiune, de fapt nu este biserică. Este o adunare de oameni, oameni faini, un club, un club select, poate chiar exclusivist, sunt numai de-ai noștri, gândesc ca noi, se comportă frumos. Dar Dumnezeu ne cheamă să dăm foc acelei grămezi de lemne. Vreau să vă spun că nu este deloc confortabil. Iisus îi adună lângă sine pentru 3 ani și jumătate pe 12 dintre ucenicii săi. Și când te uiți la scopul pentru care Iisus îi adună lângă el, realizezi că nu a fost pentru protecție, n-avea nevoie să fie păzit de 12 bodyguards, nici măcar să aibă o companie plăcută și nu doar pentru a avea urmași, cineva care să-l asculte, să-l urmeze, ci scopul fundamental pentru care Iisus i-a adus pe cei 12 împreună a fost, și imaginați-vă, la 12 oameni le dă misiunea de a evangheliza lumea întreagă. 12 oameni, dintre care unul trădează, primesc o asemenea misiune. Aș vrea acum să vă invit să deschideți Scripturile la Luca. Luca, capitolul 9, și aș vrea să citim primele 6 versete de aici. Evanghelia după Luca, capitolul 9, de la versetul 1 până la versetul 6. Haideți să citim cuvântul Domnului. Iisus a chemat pe cei 12 ucenici ai săi, le-a dat putere și stăpânire peste toți dracii și să vindece bolile, apoi i-a trimis să propovăduiască împărăția lui Dumnezeu și să tămăduiască pe cei bolnavi. Să nu luați nimic cu voi pe drum, le-a zis el. Nici toiag, nici traistă, nici pâine, nici bani, nici 2 haine. În orice casă veți intra, să rămâneți acolo până veți pleca din locul acela. Și dacă nu vă vor primi oamenii, să ieșiți din cetatea aceea și să scuturați praful de pe picioarele voastre ca o mărturie împotriva lor. Ei au plecat și au mers din sat în sat, propovăduind Evanghelia și săvârșind pretutindeni tămăduiri. Ok, haideți să ne uităm la textul ăsta, că el nu-i doar pentru cei 12, ci el ne vizează și pe noi. Pe noi din Galați, pe dumneavoastră de aici, din Viena, sau de acolo de unde veniți, de unde aveți rădăcinile fiecare dintre dumneavoastră în România. În egală măsură pe cei ce conduc biserica, cât și pe cei care sunt parte a bisericii, în egală măsură bărbați și femei, tineri și adulți, toți suntem chemați să proclamăm Evanghelia. Și subliniez încă o dată, toți suntem chemați. Iisus mai cheamă și astăzi oameni în lucrare. Acum în secolul 22, același Mântuitor care a investit în cei 12 ucenici, continuă să investească și în noi. Iisus a chemat pe cei 12 ucenici ai săi, i-a chemat. Și să vă întreb, există vreunul în seara asta aici, prezent fizic sau online, chemat de Iisus? E cineva chemat? Ok. Atunci despre dumneavoastră e vorba și despre mine. Ok. Și astăzi, într-un mod unic, Hristos ne-a chemat pe fiecare în parte. În Biblie, cuvântul chemare este folosit cel mai des cu referire la ceea ce face Dumnezeu. El are inițiativa, nu este a noastră. De la el vine. Mi-amintesc povestea unei fetițe care, jucându-se, a ajuns la marginea satului, a intrat în pădurea din împrejurim și s-a pierdut. La un moment dat, tata realizează că fiica e pierdută, începe să o caute, sătenii vin alături de el, vine noaptea și renunță la a mai căuta fata, pentru că n-au mai avut nicio șansă.
fata pierdută în pădure, rece, s-a făcut ghem și undeva a adormit în cele din urmă. Vă imaginați cum a dormit tata în noaptea aia. Când primii zori s-au arătat, tata a fost în pădure și a început să-și caute fiica, disperat. Și la un moment dat a găsit o grămadă ghemuită, dormind. S-a dus și a luat-o în brațe și în timp ce o ținea în brațe și ea se încălzea, fiica s-a trezit și a spus: te-am găsit, tată! Și noi, nu de puține ori, avem aceeași mentalitate. Noi l-am găsit pe Dumnezeu, noi am chemat numele Lui și de asta suntem ceea ce suntem. În realitate, El ne-a găsit. În realitate, El ne-a chemat. În realitate, fiecare dintre noi facem parte din această categorie foarte specială, oameni chemați. În Romani, capitolul 1 cu versetul 6, Biblia spune așa: între care sunteți și voi cei chemați să fiți ai lui Iisus Hristos. Poți fi chemat să participi la o adunare specială, să fii în compania unei persoane foarte importantă, să faci parte dintr-un grup elitist, dar aici statutul pe care ne-l dă această chemare este de a fi parte a grupului lui Hristos, de a aparține Mântuitorului nostru. În Romani, capitolul 8, cu versetul 28, un verset de altfel foarte cunoscut, spune: noi știm că toate lucrurile lucrează împreună spre binele celor ce iubesc pe Dumnezeu, a celor ce sunt chemați. Despre dumneavoastră, încă o dată e vorba, despre mine, chemați în conformitate cu planul Său. Și iată cum este explicitată această chemare, în 2 Corinteni, capitolul 5, versetele 17 până la 20. Astfel, dacă este cineva în Hristos, este o creație nouă. Cele vechi s-au dus, citesc din NTR, noua traducere în limba română. Cele vechi s-au dus, iată că toate au devenit noi. Toate acestea sunt de la Dumnezeu, care prin Hristos ne-a împăcat cu Sine și vă rog să subliniați, și ne-a dat mesajul împăcării. Nouă, celor chemați, ne-a dat mesajul împăcării, anume acela că Dumnezeu era în Hristos, împăcând lumea cu Sine, nemai ținând în seamă păcatele oamenilor, și ne-a încredințat nouă cuvântul împăcării. Deci noi suntem ambasadori ai lui Hristos și ca și cum Dumnezeu ar îndemna prin noi: vă rugăm în numele lui Hristos, împăcați-vă cu Dumnezeu. Iată că toți care suntem în seara asta aici, chemați, am primit un mandat, ni s-a dat un mesaj. Mesajul este împăcarea omului cu Dumnezeu. Ni s-a încredințat cuvântul împăcării, cuvântul restaurării. Acum, probabil că pentru cei care suntem de mai mult timp în biserică, ne-am obișnuit cu mediul acesta, nu-i așa? Cântăm, ne rugăm, avem părtășie unii cu alții, ne purtăm de grijă unul altuia. Viața noastră e atât de diferită. Ne simțim confortabili, dar oare ne amintim cumva zilnic că mandatul nostru este acela de a împăca pe oameni cu Dumnezeu? Acum câțiva ani în urmă, ceva mai mulți de fapt, eram împreună cu organizația Big Impact, undeva în Ungaria, în Oroshazu, dacă pronunț corect localitatea aceasta, și în timp ce noi, mă rog, era o fostă unitate militară care a fost transformată într-un loc de cazare. Era un hotel în care eram cazați cu toții și apoi erau sălile adiacente unde noi, adulții, stăteam și cumva planificam
strategia organizației Big Impact pentru următorul interval de timp. Eram cu cei trei copii pe care Dumnezeu ne-a dat. Cel mai mic dintre ei, cred că avea vreo 7 ani, pe acolo, pe undeva. Și, mă rog, în timp ce noi eram în sala aceea, am auzit toate sirenele din clădirea aceea urlând. Mă rog, ne-am întrebat ce se întâmplă. Mă rog, după un timp, vestea a venit, că am ieșit cu toții să vedem ce se întâmplă, că băiatul meu, cel mai mic, a vrut să-i arate unui alt copil ce reprezintă butonul acela roșu din holul hotelului. Și l-a întrebat, tu știi de ce e butonul ăsta aici? A zis, nu știu, ți-arat eu. Și a dat cu pumnul sticla aia, s-a spart repede și au început să fluiere toate sirenele. El de frică s-a ascuns, era deja noapte. Am ieșit cu soția și am început să-l căutăm pe Remus, așa-i numele lui. Și n-am dat de el. Și ne-am gândit ce trăiește el la vârsta aceea. Nu cumva frica îl va împinge spre o decizie neînțeleaptă. Nu mi-a mai păsat în acele momente nici de Big Impact, nici de toți adulții, nici de strategia pe care o făceam. Am început să strigăm cât am putut, cât ne-au ținut plămânii. Remus, unde ești? Tata și mama te caută, nu-ți vom face niciun rău. Te asigurăm, niciun rău. Singurul lucru care îl facem, te ținem în brațe. Unde ești? Am strigat până cât am putut. Mașinile de pompieri au început să vină, zgomot. Vă imaginați ce era acolo, vacarm, da? Rog, în cele din urmă l-am găsit pe Remus, ascuns sub scara de incendiu. Dragii mei, în seara aceea, pentru noi, nimic n-a mai fost important decât să ne găsim copilul pierdut. Putea să se întâmple orice în universul acesta. Nu era important pentru noi. Aș vrea să vă opriți o clipă și să realizați că din perspectiva lui Dumnezeu, orice om nemântuit din lumea aceasta este un fiu pierdut. Pentru cine bate inima lui Dumnezeu? În timp ce noi cântăm cântece atât de frumoase, ne simțim atât de bine în prezența lui Dumnezeu. Fiii rătăcitori sunt pierduți. Încercați să vă gândiți la inima Tatălui. Ei, Dumnezeu ne-a dat acest mesaj al împăcării. Mă rog, eu trebuie să termin povestea cu Remus, pentru că el mi-a dat voie să o povestesc, numai dacă spun și ceea ce urmează acum. Că după ce au plecat pompierii, au pus o sticlă foarte subțirică în loc și când am terminat, am revenit și noi în sala în care, mă rog, discutam lucruri serioase ca pentru adulți și când s-a terminat întâlnirea, eram împreună cu pastorul baptist al bisericii din Galați și spun, fii atent aici, ăsta e butonul pe care a apăsat Remus. Și am atins sticla, n-am spart-o, dar sticla s-a mișcat. Și au sunat sirenele din nou. Și de data asta n-au mai venit doar o mașină de pompieri. De data asta au venit n-am idee câte. Și au luat clădirea de sus până jos. Că nu s-au prins de ce? Că nu s-a spart geamul. Eu numai am atins și geamul s-a mișcat și am acționat butonul. Și deodată toată lumea, în toată retragerea noastră, a vorbit despre Remus și despre tatălui Remus, care au făcut o lată. Și au pus pe jar autoritățile și proprietarii hotelului respectiv. Mă rog, închid paranteza asta, că dacă cumva Remus vede ce spun eu, trebuia să fie și ce a făcut taicuțul, nu numai ce a făcut el. Adică cumva se simte bine că amândoi suntem de aceeași parte. Dumnezeu ne-a creat cu un scop. Dumnezeu ne-a dat semnificație. Și în Geneza, capitolul 1, versetele 27 și 28, chiar de când este creat omul, Dumnezeu spune așa, astfel Dumnezeu l-a creat pe om după chipul său, după chipul lui Dumnezeu l-a creat, bărbat și femeie i-a creat. Și apoi versetul 28.
Dumnezeu i-a binecuvântat și le-a zis: fiți roditori, înmulțiți-vă, umpleți pământul și supuneți-l. Domniți peste peștii mării, peste păsările cerului și peste toate viețuitoarele care mișună pe pământ. Și eu înțeleg de aici că din primul moment în care Dumnezeu l-a creat pe om, i-a dat o misiune, i-a dat un scop: să populeze pământul cu fii și fiice de Dumnezeu. Scopul acesta nu s-a schimbat. Chiar dacă omul și-a ratat menirea pe care Dumnezeu i-a dat-o, prin Iisus Hristos, care a venit în lumea noastră, ne încredințează exact același mandat: să facem ucenici din toate neamurile, să mergem până la marginile pământului și să ducem, să proclamăm această veste a împărăției. Fiecare este chemat. Am aici un text pe care vreau să-l pun în atenția dumneavoastră, asupra căruia am zăbovit cu liderii bisericii dumneavoastră luni. Nu o să zăbovesc atât de mult cât am zăbovit luni, dar vreau să fac câteva sublinieri. Pentru început aș vrea să îl citesc. Și el, Hristos, a dat pe unii apostoli, pe alții proroci, pe alții evangheliști, pe alții păstori și învățători. Și scopul pentru care Dumnezeu dă acești lideri spirituali în biserică este văzut în următoarele versete, dar în mod special mă opresc acum la versetul 12. Pentru desăvârșirea sfinților, în vederea lucrării de slujire, pentru zidirea trupului lui Hristos. Până vom ajunge toți la unirea credinței și a cunoștinței Fiului Dumnezeu, la starea de om mare, la înălțimea staturii plinătății lui Hristos. Ca să nu mai fim copii, plutind încoace și încolo, purtați de orice vânt de învățătură prin viclenia oamenilor și prin șiretenia lor în mijloacele de amăgire, ci, credincioși adevărului, în dragoste, să creștem în toate privințele ca să ajungem la Cel ce este capul, Hristos. Din El, tot trupul, bine închegat și strâns legat prin ceea ce dă fiecare încheietură, își primește creșterea potrivit cu lucrarea fiecărei părți în măsura ei și se zidește în dragoste. Și acum dați-mi voie să vă adresez întrebarea pe care am pus-o și liderilor bisericii luni. Conform acestui text, cine este slujitorul bisericii dumneavoastră? Haideți să ne uităm la versetul 12 în mod special, pentru că acolo cred eu că este o parte bună din răspunsul nostru. Și Domnul a dat în versetul 11 o echipă de slujitori și scopul, spune versetul 12, este desăvârșirea sfinților în vederea lucrării de slujire pentru zidirea trupului lui Hristos. Slujitorul bisericii Agape din Viena este sfântul care astăzi este aici prezent sau care e cu noi online. Pentru desăvârșirea sfinților, ca acești sfinți să facă lucrarea de slujire. Vă rog, alte traduceri care mie îmi plac mai mult spun în versetul 12 pentru echiparea sfinților în vederea lucrării de slujire. Asta înseamnă că lucrarea, slujirea, de data aceasta proclamarea Evangheliei, este a tuturor. Sfinții care sunt aici, sfinții trebuie să facă această lucrare. Nu de puține ori, în gândirea noastră, slujirea este făcută doar aici, pe scena asta. Și se reduce la câțiva care sunt aici. Dar când mă uit la textul acesta, Dumnezeu așează responsabilitatea de slujitor pe umerii fiecărui credincios. Asta înseamnă că de luni până sâmbătă, oriunde mergem fiecare dintre noi, suntem niște slujitori. Noi spunem câteodată, probabil că la dumneavoastră nu se spune în biserică, dar noi spunem cam așa, duminică dimineața, când biserica este adunată aici: bine ați venit la biserică. Dar de fapt, biserica, de luni până sâmbătă, a fost împrăștiată. Pentru că biserica n-a fost desființată de luni până sâmbătă. Ea a existat împrăștiată. Duminică, ce a făcut biserica care a fost împrăștiată? S-a adunat. Așa că probabil că nu-i cel mai potrivit să spunem bine ați venit la biserică, ci mai degrabă
mă bucur să văd că biserica împrăștiată astăzi s-a adunat. S-a adunat să facă ceva. Dar ce a făcut biserica împrăștiată? Păi biserica împrăștiată, conform acestui text, a trebuit să slujească. Adică, fiecare dintre noi suntem un preot. Și dacă suntem un preot, înseamnă că îl reprezentăm pe Dumnezeu acolo unde învățăm, în mijlocul familiei noastre, printre vecini, la locul de muncă sau oriunde ne duce Dumnezeu. Și noi trebuie să ne înarmăm cu această mentalitate. Eu sunt un preot. Și când spun eu, spun toți, fiecare dintre noi. Sunt un preot care de luni până sâmbătă îi chemat de Dumnezeu să slujească. Și dacă te duci și lucrezi la strung, tu ești un preot printre colegii tăi. Și asta te face să te rogi pentru ei, să întrupezi mesajul Evangheliei încât ei prin tine să-L vadă pe Hristos, să proclami Evanghelia, indiferent cine ești aici. Ești chemat să fii un preot. Dumnezeu ne cheamă pe fiecare dintre noi. Apoi, mă mut la textul din Luca, Iisus nu doar că ne cheamă, El ne împuternicește și astăzi pentru lucrare. Partea a doua a versetului 1. Iisus a chemat pe cei 12 ucenici ai Săi și le-a dat putere și stăpânire sau autoritate peste toți dracii și să vindece bolile. Ok, noi suntem o biserică penticostală, nu-i așa? Ne bucurăm pentru experiența supranaturală pe care Dumnezeu a adus-o în viața noastră. Ne-a născut din nou și ne-a umplut cu Duhul Sfânt. Dar dați-mi voie să vă întreb, care e rostul pentru care El ne-a dat Duhul? Ce spune Biblia în Faptele Apostolilor? Capitolul 1 cu versetul 8. Și voi veți primi o putere când va veni Duhul Sfânt peste voi, ca să vă strângeți împreună, să vorbiți în alte limbi, să vă bucurați de cercetarea Duhului Sfânt, să vă duceți acasă, să vă vedeți de treabă și apoi să vă strângeți încă o dată împreună și să vă bucurați de cercetarea Duhului și să tot faceți asta mereu și mereu. Nu scrie așa? Dar întrebarea mea este, de ce facem așa? Și voi veți primi o putere când se va coborî Duhul Sfânt peste voi ca să-mi fiți martori. Deci, eu oriunde mă duc, eu sunt un martor al lui Hristos. Știți, am auzit povestea unuia care conducea închinarea la biserică și a plecat mai târziu de acasă cumva. Și s-a grăbit și în trafic. Și la un moment dat a lovit pe unul cu mașina. Și a coborât nervos din mașină, mă grăbeam. Și cel pe care l-a lovit, când l-a văzut atât de agitat, îi spune, Domnule, stai un pic, calmează-te. Zice, eu cred că tu ai nevoie de Domnul Iisus Hristos în viața ta. Dar el se ducea să conducă închinarea. Puteam să fiu eu care mă duceam să predic. Nu vreau să credeți că se întâmplă altcuiva, da? Dar Hristos mă cheamă, ne cheamă să fim martori. Așa că atunci când eu mă apropii de Dumnezeu și doresc ca El să mă umple cu Duhul Său cel Sfânt și lucrul acesta este un lucru foarte bun, scopul nu este să mă simt bine. Deși Dumnezeu aduce în viața mea, în viața noastră și dimensiunea aceasta a zidirii sufletești, a edificării noastre. Scopul este să fim martori. Iisus i-a chemat pe cei 12, le-a dat putere, le-a dat stăpânire, le-a dat autoritate. Și Iisus vine și astăzi și încredințează ceva din autoritatea sa către noi. El nu ne dă putere pentru a face spectacol cu darurile spirituale pe care El ni le-a dat, ci El ne-a dat această putere pentru a sluji celor din afară.
Și poate că e momentul să ne întrebăm, când a fost în viața mea de credincios prioritatea numărul zero ca eu să fiu martor? M-am sculat de dimineață cu gândul, eu sunt un martor al lui Hristos. Apoi, aș vrea să subliniez din versetul 2 că Iisus trimite și astăzi oamenii în lucrare. El ne cheamă, ne dă toate resursele de care avem nevoie și apoi, zice versetul 2, i-a trimis să propovăduiască împărăția lui Dumnezeu și să tămăduiască pe cei bolnavi. Două lucruri clare aici. Să predice împărăția lui Dumnezeu și să vindece pe cei bolnavi. Asta este sarcina pe care au primit-o cei 12, să scoată demonii din oameni. Asta este eliberare spirituală. Să vindece bolile, eliberare fizică. Și să proclame împărăția lui Dumnezeu. Împărăția lui Dumnezeu care nu are de-a face cu un loc, un teritoriu, o organizație anume, ci ca toți oamenii să fie aduși în zona unde legile lui Dumnezeu se împlinesc. Iată ce spune Domnul Iisus în Matei, capitolul 9, versetele 36 până la 38. Sunt versete pe care le știți. Când a văzut el mulțimile, i s-a făcut milă de ele, pentru că erau necăjite și neajutorate ca niște oi care nu au păstor. Atunci le-a zis ucenicilor săi, secerișul este mare, dar lucrătorii sunt puțini. Rugați-l deci pe Domnul secerișului să trimită lucrători la secerișul său. Haideți să ne uităm un pic la textul ăsta. Iisus, când a privit mulțimile, le-a văzut necăjite, neajutorate, ca niște oi care nu au păstor. Când tu te uiți la oamenii din trafic, la vecinii tăi, la colegii tăi, la cei care sunt în supermarket în timp ce îți faci cumpărăturile, tu cum îi vezi? Vreau să vă spun ce am pățit eu. Noi avem biserica într-o zonă foarte centrală în oraș. Locuri de parcare puține și deși erau foarte puține, pentru că oamenii nu aveau unde parca, nu de multe ori își puneau mașina și noi nu mai, în mica noastră parcare, unde nici noi nu mai aveam unde să ne parcăm mașinile în cursul săptămânii. Și într-o zi m-am supărat. Și am ridicat ștergătorul, așa ca să-l anunț pe ăla când va veni, că a parcat greșit. M-am dus în birou, eu eram și sunt pastorul bisericii, dar așa am acționat. M-am supărat că mi-a luat parcarea. Ei, și după aceea, știți, Duhul te lasă un pic în manifestarea ta și pe urmă vine și te cercetează. Și Duhul, când m-a cercetat, mi-a spus, bun, și ce ai făcut acum? Care-i mărturia ta? N-ai putea să folosești toată situația asta altfel? Da, sub sentimentul acela de vinovăție, m-am dus și am căutat Noul Testament prin birouri. Le-am strâns și atunci am pus ștergătorul înapoi și am pus sub fiecare ștergător câte un Nou Testament. Mă rog, unul dintre colegi mi-a spus că ăsta a fost modul sigur în care ei n-au mai parcat. Și de atunci cumva mi-am făcut obiceiul acesta, prima reacție este aceeași. Păi ce a parcat ăsta aici? Pe care spun, stai că am o broșură. Pentru că nu pot să stau acolo, că nu știu cât stă omul la bănci sau unde are el, că sunt multe bănci în zona aia. Ei, dar m-am gândit de multe ori că eu când sunt în trafic, nu-i văd pe oameni ca niște oi rătăcite, necăjite, care n-au păstor. Textul în original are sensul jupuite, fără protecție. Ăsta e sensul. Și când Iisus vede mulțimile, zice, secerișul este mare, dar lucrătorii sunt puțini. Mă uit acum în biserica noastră. Noi, fără să ne planificăm, am devenit centru de refugiați. Suntem la granița cu Ucraina. Sunt 3 puncte vamale aproape de Galați. Prin 3 locuri vin
Oamenii aceștia din Ucraina care fug de necaz, cele mai multe sunt femei cu copii. Imaginea care te tulbură este că în momentul în care ajung în biserică, sunt așa de copleșite femeile astea că primul lucru pe care îl fac, izbucnesc în plâns. Îți pierzi cuvintele. Nu mai ai ce să zici. Și te uiți la oamenii ăștia, nu poți să vorbești rusește, că nu știm cei mai mulți dintre ei vorbesc rusește, engleză destul de puțin, cei tineri mai vorbesc. Zici, cum putem să le slujim? Îți necăjiți, îți ca niște oi, fără de păstor, vulnerabili, gata să primească ceva. Sunt seri când cazăm acolo cam 100 de persoane, aseară am avut vreo 80, în fiecare zi se schimbă pentru că e mai mult tranzit pe acolo. Dar, dragii mei, situația asta nu este doar în dreptul ucrainienilor. Oamenii ăștia îmbrăcați frumos în haine de calitate care conduc mașini bune și nu trec obuzele pe lângă ei, de aici, din Viena, în adâncul sufletului lor, sunt tot ca niște oi fără de păstor. Este un sondaj, poate că l-ați văzut și dumneavoastră, care a fost făcut peste tinerii din Europa. Și întrebarea, una din întrebări era aceasta: ce-ți dorești tu să realizezi în viață? Care este scopul pentru care trăiești? Tinerii din Europa Occidentală au spus: n-am niciun scop. N-am nimic pentru care să știu că vreau să trăiesc. Cei din Europa de Est au răspuns foarte diferit. Au spus: vreau să mă căsătoresc, să-mi fac o familie, să-mi fac o carieră, să-mi fac o afacere, să prosper. Cei, majoritatea celor din Occident au spus: n-am niciun scop. Ce vă spune dumneavoastră acest răspuns? Cât de vulnerabili sunt. Putem zăbovi să facem radiografia acestei generații, dar sunt vulnerabili ca niște oi care n-au păstor. Nevoia pe care Iisus o vede aici este a lucrătorilor. El spune: secerișul e copt. Lucrătorii sunt puțini. Secerișul e copt și în Viena. Și în Galați e copt. Întrebarea este dacă eu înțeleg că Hristos mă cheamă să nu fiu doar participant la slujbe. Acum, eu nu vreau să vă încarc cu vinovăție. Nu asta este scopul meu, ci mai degrabă rugăciunea mea este ca Dumnezeu să aducă în noi convingeri de la Duhul Sfânt pentru a ne înțelege scopul pentru care trăim. Nu mă înțelegeți greșit, este foarte frumos că noi cântăm cântece așa de frumoase, cum le-ați avut și dumneavoastră în seara asta aici. Că ne rugăm, că suntem în siguranță aici. Uitați ce confort aveți, ce condiții extraordinare. Cuvântul lui Dumnezeu este în mijlocul nostru. Toate astea sunt excepționale. Dar, dragii mei, lumea afară piere. Orice om care trece din lumea asta fără Hristos este pierdut pentru eternitate. Și Domnul spune că pe noi ne-a chemat. Noi ne-am încredințat acest mandat. Să împăcăm oamenii cu Dumnezeu. Care este metoda lui Iisus? Ok, se pare că m-a lăsat Domnul ăsta, nu vrea să mai funcționeze. Mulțumesc. De la versetul 3 până la versetul 5. Metodă foarte interesantă. Să nu luați nimic cu voi pe drum, le-a zis el. Nici toiac, nici traistă, nici pâine, nici bani, nici două haine. În orice casă veți intra să rămâneți acolo până veți pleca din locul acela. Și dacă nu vă vor primi oamenii, ieșiți din cetatea aceea și scuturați praful de pe picioarele voastre ca mărturie împotriva lor. Nu căutarea succesului prin ceea ce avem și prin ceea ce suntem, ci Domnul ne spune să depindem de alții. Oare nu ne dorim noi independență financiară?
Nu ne dorim noi siguranță? Ori, Domnul, cumva în textul acesta parcă ne așează într-un loc în care lipsește siguranța și independența. Vrea să învețe ucenicii Domnului că ei trebuie să depindă de El. El le va purta de grijă. Nu ne-a spus El în Matei 6:33, căutați mai întâi împărăția cerurilor și toate celelalte lucruri vă vor fi date pe deasupra? Dar realitatea crudă a misiunii este în versetul 5. Dacă nu vă vor primi. Vreau să vă întreb, câți de aici ați avut o experiență negativă? Ați spus cuiva despre dragostea lui Dumnezeu și ați fost respinși. E cineva care a avut experiența asta? Bănuiesc că toți ați avut-o. Ce faci în situația asta când ești respins? De obicei, ne pierdem curajul să mai mergem și să spunem altora. Soția mea îmi spune, am dus invitații la un eveniment evanghelistic, am dat colegei mele invitația. Ce durerea mea a fost când am găsit un coșul de gunoi aruncată. Și când am văzut că face acest lucru și a doua oară, durerea a fost și mai mare. Dacă nu vă vor primi, ce faceți? Luați-vă la harță cu ei? Faceți cursuri de apologetică? Spuneți-le pe Facebook că sunt pierduți, în fiecare zi spuneți-le cât sunt de răi și că se duc în iad. Asta spune textul? Nu, zice, dacă nu vă vor primi, țineți cont, nu pe voi vă vor respinge, ci pe mine, spune Hristos. Păi atunci eu sunt eliberat. Doamne, Tu mi-ai dat un mesaj să-l duc. Am grijă ca inima să-mi fie curată și mesajul să fie dus cu dragoste. Și dacă îl resping, este mesajul tău. Nu este al meu. Nu pe mine mă resping. Noi de multe ori luăm personal chestiunea asta. Apoi eu cred că Domnul ne învață aici că nu-i cazul să ne pierdem energiile cu argumentări fără rost. Sunt unii cărora le place doar să argumenteze și atât. Și îți poți consuma toată energia fără rost. Domnul spune nu. Iată răspunsul ucenicilor în versetul 6 și îmi place să văd lucrul ăsta. Ei au plecat și au mers din sat în sat, propovăduind Evanghelia și săvârșind pretutindeni tămăduiri. Propovăduind Evanghelia din sat în sat. Asta e vestea pe care noi trebuie să o ducem, această împărăție a lui Dumnezeu care își are rădăcinile încă din Vechiul Testament. Încă de acolo există un autor care are o carte scrisă, Kingdom Come, care spune că, de fapt, împărăția lui Dumnezeu trebuie văzută ca o tensiune care se vede acum, dar nu încă. Suntem în împărăția lui Dumnezeu, dar nu încă. Suntem acolo pentru că a venit în inima noastră, dar încă n-am ajuns acolo în împărăția sa. Și vreau să sar peste câteva versete. În Luca, capitolul 17, versetul 20 și 21, Iisus spune, împărăția lui Dumnezeu nu vine în așa fel încât să fie observată, să atragă privirile. Nu se va zice, iată-o aici sau iată acolo, pentru că împărăția lui Dumnezeu este în mijlocul vostru, este în voi. Și Ioan Botezătorul asta predică, nu? Pocăiți-vă căci împărăția cerurilor este aproape. Și Iisus, când începe să predice despre împărăția sa, predică. Împărăția lui Dumnezeu este împlinirea profețiilor Vechiului Testament. Împărăția lui Dumnezeu este una spirituală. Împărăția lui Dumnezeu este una universală. Împărăția lui Dumnezeu nu este un vis al viitorului, ci este o realitate prezentă, căci împărăția lui Dumnezeu nu este mâncare și băutură, ci neprihănire, pace și bucurie. Ei, fratele meu, sora mea, tânăr, adult, Hristos te cheamă să proclami această împărăție. Hristos te cheamă să proclami această împărăție. Acum este vremea. Acum este timpul. Și vreau să spun trei lucruri în încheiere înainte de a ne ruga. Primul. Roagă-te ca Dumnezeu să-ți deschidă ochii pentru a-i vedea pe oamenii din jur așa cum îi vede El.
cel mai rău om din jurul tău e creat după chipul și asemănarea lui Dumnezeu. Așa îl vede Dumnezeu. Chiar dacă e drogat, violent, pușcăriaș, sau ce etichetă îi punem noi? Ateu, progresist, neoprogresist sau ce mai vreți dumneavoastră? Omul acela este creat după chipul și asemănarea lui Dumnezeu. Noi am deschis la un moment dat, avem o asociație pe care am numit-o Pro Veritas. Vine din latină, pentru adevăr, înseamnă. Și avem mai multe programe care se întâmplă acolo. Unul dintre ele este intitulat Îndrăznește să gândești. Este un program apologetic care se adresează elevilor și studenților. Și la un moment dat a venit un ateu la întâlnirile respective, un băiat foarte educat și a fost plin de întrebări. Și nu și-a terminat întrebările acolo pentru că a participat la tot programul, că a vrut să vadă ce se întâmplă acolo, pentru că el știa că noi credincioși nu gândim. Dar a tras titlul acela, Îndrăznește să gândești. Și la un moment dat a început să scrie pe paginile noastre de Facebook și oriunde mai aveam programele astea. Și la un moment dat am intrat și eu în dialog cu el. Și ascultați ce spune tipul ăsta. Zice, este singurul loc unde am scris părerile mele ateie cu privire la tot ce înseamnă filozofia mea de viață și n-am fost împroșcat cu pietre. Pe orice site creștin am scris. Numai pietre am primit, cu ghilimele de rigoare. Asta îmi spune că noi credincioși avem o perspectivă foarte greșită cu privire la oamenii aceștia. Îi vedem irecuperabil, le punem etichete. Cum i-ar trata Iisus? Mă supără filozofia progresiștilor. Nu știu de ce să numesc progresiști, că din punctul meu de vedere ar trebui să fie regresiști. Am mai scris și eu pe aici, pe acolo, nu atât de mult ca alții, că nu am aplecarea asta atât de mare. Dar știți ce m-a surprins? Când a fost acea lege, sau discutată, deși nu știu dacă e aprobată în Uniunea Europeană, care se vorbea de faptul că și bărbații vor avea drept să nască. Probabil că știți contextul, nu trebuie să explic detalii la cine se referă. A fost un partid din România care a susținut foarte bine, foarte mult lucrul acesta. Liderul acelui partid este Dan Barna. Și la o lună, două, după toată povestea aia, că a fost o dezlănțuire pe platformele de socializare, a născut soția lui Dan Barna. Mamă, s-a înroșit Facebook-ul și nu numai, de mesajele pline de ură ale creștinilor. În sfârșit, Barna, ai născut, așa-i? Dar nu știi ce sex are copilul tău. Și cuvinte din astea. Și m-am tot uitat la ce scriau creștinii și m-am gândit, Doamne, dacă omul ăsta primește numai mesaje din astea, oare cum aude el vestea bună? Cum ar trebui să-i scrie cineva lui Dan Barna acum, în așa fel încât să poată să spună, măi, te ascult, continuă dialogul cu mine. I-am încurajat pe frații din biserică și le-am spus, ok, dacă totuși vreți să scrieți, gândiți-vă cum l-ar scrie Iisus acestor progresiști. Ce le-ar spune Iisus? Ce a făcut Iisus cu femeia aia păcătoasă pe care au dus-o la el? Vă amintiți cum a tratat-o Iisus pe femeia aia păcătoasă? O să-mi spuneți, dar tu ești de acord cu toate astea, tot ce propovăduiesc ei? Nici de cum. Sunt împotrivă la toate acestea. Dar metoda, vei descoperi că îi vei vedea pe oameni diferit în momentul în care începi să te rogi pentru ei. Roagă-te pentru ei. În al doilea rând, înțelege că El te-a chemat, te-a echipat pentru a sluji altora. Frații mei, aș vrea să fiți nemulțumiți atunci, și eu mă includ aici, atunci când facem slujbe doar pentru noi. Aș vrea să trăiți un sentiment puternic de nemulțumire. Pentru că noi nu am fost chemați
doar să ne slujim pe noi, ci am fost chemați să-i slujim pe cei necredincioși. Înțelege că El te-a chemat, te-a echipat pentru a sluji altora. Și apoi, în al treilea rând, nu este lucru mai măresc pe care să-l poți face sub soare decât acela de a proclama Evanghelia Împărăției lui Dumnezeu. Cum se proclamă Evanghelia? Eu nu vă sugerez să vă luați o Biblie, să vă duceți direct la nou loc de muncă sau la noua școală și primul lucru care îl faceți este: am venit să vă predic Evanghelia. Eu cred că sunt moduri mai înțelepte. Predică Evanghelia prin prezența ta. Eu am decis încă din tinerețe că, indiferent în ce colectiv mă duc, nu voi spune niciunuia că sunt credincios. Pentru că vreau să văd în cât timp descoperă ei că eu sunt credincios. Și nu trebuie mult timp să știți ca ei să descopere. Trebuie foarte puțin timp. Mi-amintesc când m-am angajat prima dată și am avut primul salariu și colegii au spus: haidem la o băută cu toții, unde mergem? Atunci am avut o decizie foarte grea de făcut. Niciunul dintre colegii mei nu știa cine sunt eu, că sunt credincios. Și am zis: dacă încep să le spun, știți, eu nu beau astăzi, știți, eu iau medicamente, știți, eu nu pot nu știu ce, o să trebuiască să tot aduc explicații din astea în fiecare săptămână. Ce-ar fi să tai pisica în două de la început și să le spun: băieți, eu nu beau, mulțumesc pentru invitație. Următoarea zi, ăștia mă întreabă: bă, tu cumva ești pocăit? Mă rog, ce am constatat este că este o diferență foarte mare între cum te abordează o anumită categorie de oameni și cum te abordează alții. Pentru că după aceea, la ceva timp, m-am angajat în proiectare în cadrul Universității din Galați și șeful nostru era un profesor universitar. Și după vreo două săptămâni, m-a chemat la el în birou și m-am gândit: gata, cineva de la securitate, de la partid, i-a spus ăstuia că sunt credincios, urmează execuția mea. M-am dus cu teamă, cu inima strânsă. Și ăsta s-a uitat spre mine și a spus: eu înțeleg că tu ești credincios, ce trebuie să fac eu pentru tine ca să-ți poți păstra credința? Eu am crezut că nu e adevărat, că era înainte de 89, asta se întâmpla în 1987, da? Pentru cei care au trăit în România în perioada aceea, cred că vă amintiți climatul care era. Zice, trebuie să-ți dau liber sâmbătă, pentru că se lucra și sâmbătă la acea dată. Nu, zic, nu-i cazul să-mi dați liber sâmbătă, pentru că eu mă duc la biserică duminica. Ok, zice, atunci ai grijă de tine. Am fost șocat. Zic, ce se întâmplă? Mă rog, câteva luni mai târziu, șeful nostru a plecat într-o delegație în Canada și a uitat să mai vină. Și atunci mi-am explicat. Mi-am explicat de ce avea el o altă perspectivă. Ok, am lucrat într-un colectiv unde cam toți erau ingineri de diverse profesii. Și ziua mea de naștere am trecut-o. Dar ce te faci că este Sfântul Mihail și Gavril în România? Și eu, fiind Mihai, fratele meu, trebuia să vin cu tortul și să le dau de băut la colegii mei. Și am ales să le duc doar tortul. Și a spus: băieți, voi știți că eu nu beau, dar uite, îmi face plăcere să vă dau tortul ăsta vouă. Știți ce s-a întâmplat de atunci? Oricine își serba ziua de naștere, unul striga: aveți grijă de Mihai, lui nu-i aduceți alcool, lui aduceți un suc bun. Când eram cu ei, și dacă unul înjura, se întorcea spre mine și spunea: te rog să mă ierți. Dar zic: de ce să te iert? Am înjurat în prezența ta. Dar nu ți-am spus niciodată să nu înjur. Zice: nu pot. În prezența ta nu pot să înjur. Primul mod pe care eu vi-l recomand, care mi se pare cel mai sănătos de a face evangelizare, este: nu spune nimic. Dacă nimeni nu se prinde că ești credincios, fratele meu, ai o problemă foarte gravă. Dă-mi voie să spun, cred că nu ești. N-ar ce să ne ascundem după degete. Cred că nu ești. Nu spune nimănui, lasă-i pe ceilalți să descopere. Asta se numește evangelizare prin prezență.
Apoi, este așa numită evangelizare prin proclamare. După ce prezența ta, caracterul tău, îl ajută pe om să aibă încredere în tine, deja se deschid uși. Și omul vine să te întrebe, bă, tu de ce ești diferit? Mi-amintesc când un coleg de-al meu s-a așezat pe birou cu întrebarea asta. Și am spus, hai să-ți explic ceva, de ce sunt eu diferit. Și am luat o foaie de hârtie, că lucram în proiectare, și am făcut, pentru cei care știți, ilustrația cu podul. Am arătat cum Dumnezeu l-a creat pe om după chipul și asemănarea sa, dar păcatul a creat o prăpastie și am creat acolo un desen și am zis, uite, aici suntem noi, noi trăim în moarte spirituală, de asta vine moartea fizică și apoi este separarea noastră de Dumnezeu pentru totdeauna. La Dumnezeu este viață, este lumină, este împlinire. Noi am fost creați ca să avem împlinire. A fost surprins că tipul m-a ascultat, că întotdeauna am avut în minte unde mă opresc. Pentru că dacă îi spun până când el se satură, iar am greșit. Am ales să-i spun lăsându-l cu gustul, auzi, dar nu vrei să mai continui data viitoare, pentru că vreau să rămână ușa deschisă, nu să mi-o trântească în nas. Și apoi am explicat cum omul încearcă prin eforturi personale, prin religiozitate, filozofie de viață să treacă la Dumnezeu, dar nu poate, cum Hristos a venit, ca să fac povestea scurtă. Și pentru mine a fost o plăcere deosebită, că tipul ăla era așa mai înalt decât mine, a stat acolo pe birou. Și a trebuit să explic de ce sunt eu diferit, ce a făcut Hristos în viața mea. Evangelizarea prin prezență, și când asta e făcută, du-te și fă evangelizare prin proclamare. Și după ce ai făcut evangelizarea prin proclamare, este locul pentru ceea ce se numește persoasiune, adică să-i spui, Ionel, tu trebuie să iei o decizie. Cât o amâni. Dar dacă încep cu persoasiunea, să-i spui, acum trebuie să iei decizia și celelalte lipsesc, să nu fii surprins că îți va răspunde negativ. Dar, dragii mei, Dumnezeu ne-a făcut o chemare, Dumnezeu ne-a dat toate resursele și Dumnezeu este Cel care ne trimite. Acum eu știu că contextul dumneavoastră de aici este foarte diferit decât cel din România. Unde să te duci, da, ca să fii relevant? Pentru că afară este o altă cultură, este o altă limbă. Și înțeleg și bariera aceasta. Dar mă gândesc, or fi român pe aici care nu-L cunosc pe Domnul? Probabil că sunt. Ce metode ar fi să ajungem la ei? Nu știu. Ziua Națională a României, faci un eveniment la biserică pentru comunitatea românească să mănânce sărmăluțe, nu știu dacă le plac aici în diaspora sărmăluțele, le arăți dragoste și apoi te duci cu mesajul Evangheliei, faci programe speciale pentru ei, habar n-am, nu știu, n-am metode. Dar ceea ce știu este că noi trebuie să ducem mesajul Evangheliei. Și tot ce pot să vă spun în seara aceasta este Dumnezeu să vă ajute, să ne ajute să împlinim acest mandat. Pentru că nu este chemare mai frumoasă decât aceea de a-L prezenta pe Hristos oamenilor. Ce ziceți dacă facem o rugăciune? Roagă-te, haideți să începem cu primul punct de acolo. Roagă-te ca Dumnezeu să-ți deschide ochii, ca să-i vezi pe cei din jur așa cum îi vede El. Și apoi urmează și celelalte. Haideți să ne ridicăm și să ne rugăm împreună.
Amin. Binecuvântat să fie Domnul. Vă invit să luați locurile. Mulțumim Domnului pentru timpul acesta, pentru mesajul prin care am fost încurajați, chemați în vremea aceasta să ne deschidem inima, să privim lumea care ne înconjoară prin ochii lui Dumnezeu și Dumnezeu să ne binecuvânteze pe fiecare la lucrul acesta. Mulțumim fratelui Mihai pentru încurajarea care ne-a adus-o, pentru sfatul care ne-l-a dăruit, Dumnezeu să-l binecuvânteze. Pentru zilele următoare, mâine seară și poi mâine seară, sunt invitate toate familiile, soț, soție, toți cei ce puteți să participați la aceste două întâlniri. Vom trece într-un curs sau vom face parte din curs în care din cursul Arta Căsniciei. O modalitate ca familie să putem evangheliza necredincioșii. Este un model în care ca și familii credincioase putem să mărturisim pe Hristos oamenilor și de aceea vă invităm mâine seară și poi mâine seară să fiți alături de noi, să fim alături, să fim împreună ca să învățăm aceste lucruri și să le putem pune în practică în viața de zi cu zi. Pentru familiile care au copii și nu aveți cu cine îi lăsa în cadrul bisericii, am vorbit cu surorile de la școala duminicală, vor organiza să fie o echipă de domnișoare care să se ocupe de copii, ca noi ca și familii, voi ca și familii să puteți să participați la cursul acesta. Cu acestea spuse, vă doresc o seară binecuvântată și Dumnezeu să ne poarte în carul lui de biruință pe toți. Până mâine seară. Fiți binecuvântați!